Hey, Jackie. Yes, sir. Give me your hand. All right. Here. Here. Adriana was dead. Is she dead? Yes, sir. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. Astăzi vorbim despre un caz terifiant. Sunt sigură că mulți ați văzut videoclipul cu băiețelul de 6 ani care a depus mărturie la tribunal. Este un caz extrem de teribil, așa că vă rog să puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită. Dar totuși poftă bună dacă ești subscriber. Nu vreau să vă dau foarte multe spoilere, cazul a fost extrem de cerut, am tot evitat să-l fac pentru că sincer m-a rupt în două, dar astăzi vorbim despre Amanda Lewis. Suntem în septembrie 2007 în Florida, este o zonă extrem de caldă în perioada aceea, temperatura se ducea până la 40 de grade Celsius și o avem pe Amanda, o mamă de 27 de ani. Are o fată de 7 anișori pe nume Adriana, un băiețel de 6 ani pe nume AJ și un fiu vitreg de 14 ani pe nume Alan. Amanda noastră lucra ca asistentă medicală de noapte și într-o zi se întoarce la 8 dimineața acasă, era extrem de epuizată, fiul cel mare încă dormea, iar cei mici se uitau la televizor. Amanda se trezește pe la ora 1, iar cei mici erau extrem de entuziasmați să se bălăcească în piscina din curte, dar ea le-a spus că nu au voie pentru că trebuie să se pregătească să se ducă la cumpărături pentru școală. Înainte să se ducă să facă un duș, s-a uitat rapid pe geam și îl vede pe AJ rezemat de un copac, iar Adriana era de negăsit. Nu s-a panicat în acel moment, s-a dus să-și facă dușul, după care a vrut să pună niște rufe la spălat și în momentul în care s-a întors înapoi jos, s-a uitat înapoi pe geam și l-a văzut pe AJ cățărat pe acest căruț de jucărie, se uita înăuntru în piscină, părea că încerca să scoată ceva de acolo și din nou Adriana nu e prin preajmă. Când Amanda iese afară din casă, realizează că fiica ei de 7 anișori este de fapt în piscină, cu capul în jos și nu mai respiră. Ca orice mamă în momente de genul, este foarte isterică și disperată, sună la 911, începe să-i acorde primul ajutor și încearcă să o resusciteze, dar în zadar. Un elicopter a ridicat-o pe cea de 7 anișori și timp de o oră doctorii au încercat să o readucă la viață, dar nu au reușit. La ora 5, Adriana a fost declarată moartă. Această scenă teribilă a fost inițial declarată ca a fi un accident. Teoria era că Adriana s-a urcat pe acest căruț de jucărie, s-ar fi împiedicat, lovit la cap și căzut înăuntrul piscinei, unde avea să-și dea ultima suflare. Cât Adriana era ridicată de acasă cu elicopterul să fie dusă la spital, bineînțeles că Amanda era în șoc. La fel ca orice altă mamă care s-ar afla în situația ei. Însă cei de la spital au văzut o total altă față a Amandei. Unul din doctori s-a dus inițial în sala de așteptare să îi spună Amandei cât de gravă este situația fiicei sale, iar Amanda era complet fără nicio emoție și era doar interesată să afle cum funcționează automatul de cafea. Și după o oră, când doctorii au venit înapoi să îi spună că fiica ei nu a putut fi salvată, Amanda la fel nu a avut nicio reacție. Tot ceea ce a făcut a fost să se ridice de pe scaun, s-a dus în camera unde se afla fiica ei, i-a pus mâna în păr, a pupat-o pe frunte, după care s-a întors și a ieșit. Nu a plâns, nu a țipat, n-a avut nicio reacție. De parcă s-ar fi așteptat. Bineînțeles că în aceeași seară autoritățile ajung acasă la Amanda să o ia la întrebări, să vadă dacă se deschide vreo investigație sau dacă chiar a fost un accident. Amanda le-a spus că Adriana de fapt s-a simțit rău cu o seară înainte și toată dimineața a și vomitat și nu a mâncat absolut nimic, nici mic dejun, nici prânz. Aparent, cea mică suferea de ADHD și de multe ori își muta atenția de pe un lucru pe altul. Cum ar fi, în acea dimineață voia să înnoate, după care voia să meargă la cumpărături, după care voia să înnoate la loc și iar să meargă la cumpărături. Au încercat să înțeleagă cum această fetiță a ajuns să se înnece în piscină. Și problema era că apa din piscină avea 81 de centimetri înălțime. Adriana avea 1,20 m. Dacă chiar s-ar fi împiedicat în apă, de ce nu s-a ridicat în picioare? Amanda era în același timp extrem de suspectă, părea că povestea ei nu are niciun sens. A spus că Adriana încerca să scoată singură frunze din piscină ca după să se poată băga în ea și la fundul piscinei era acest lighean care ar fi confirmat aceste acțiuni, dar când a fost întrebată de ce Adriana nu s-ar fi ridicat în picioare, Amanda le-a spus că Adrianei îi e frică de apă. Ok, și atunci de ce s-ar pune singură să scoată frunzele din acea piscină dacă îi era
frică. O altă paranteză pe care țin să o fac este că în momentul în care autoritățile au ajuns la fața locului, Amanda avea hainele uscate și îmi imaginez că în momentul în care tu îți vezi fata în piscină, cu capul în jos, nu mai respiră, nu se mișcă, te arunci după ea, încerci să o scoți de acolo. Părea că Amanda ar fi scos-o cu grijă încât să nu se ude pe haine. Lângă piscină avem acest căruț de jucărie care are noroi înăuntru și 2 urme de la tălpile unor papucei. Când autoritățile ajung în camere celor mici, realizează că ceva nu e ok. Camera lor era lipsită de jucării, nici măcar una singură. Mirosea extraordinar de tare a urină și patul lor era unul supraetajat cu 2 saltele ponosite și nu aveau lenjerii de pat pe ele. Singurele jucării din toată casa era acel căruț de jucărie și o bicicletă. Bineînțeles că autoritățile au întrebat mai departe despre fata de 7 anișori și Amanda le-a spus în continuare că cea mică avea ADHD și că de multe ori intra în probleme la școală și pe lângă lucrul ăsta se bătea foarte des cu fratele ei de 6 anișori, în caz că găsiți ceva, vreo vânătaie pe corpul ei. Între timp, autoritățile descoperă că Adriana nu a fost primul urmaș al Amandei care să rămână fără suflare după o moarte accidentală. Amanda a mai avut un bebeluș de doar 1 anișor pe care îl chema Alex, care ar fi încetat să respire într-o noapte după ce a avut o convulsie. Lăsând deoparte casa murdară, neglijența Amandei și lipsa de jucării sau lenjeriile de pat, cea mai crucială piesă de puzzle din acest caz este un martor, AJ, băiețelul de 6 anișori. După accident, AJ a fost luat de bunica lui și în momentul în care a ajuns acasă a început să îi povestească tot ceea ce s-a întâmplat în acea după-amiază. În aceeași seară, bunica lui îl ia de mânuță și îl duce frumos către secția de poliție, unde are să fie audiat. Eu nu pot să-mi imaginez trauma prin care poate să treacă acest băiețel, de asta mă rupe acest caz atât de tare. Ce le-a spus AJ autorităților? Ei bine, în acea după-amiază, Amanda i-ar fi acoperit fața Adrianei cu mâna, după care i-a băgat capul sub apă și a ținut-o acolo cât s-a zbătut și a țipat până și-a dat ultima suflare. Who threw her in the pool? My mama, Mama threw who in the pool? my sister, Adriana. După asta a spus că mama lui l-a obligat să se urce cu picioarele în căruț ca să lase acele urme. Când a fost întrebat de condiția casei lor, de ce este atât de murdară sau ce se întâmplă acolo, el a spus că acea cameră în care se află patul supraetajat este camera în care doarme atunci când este năzbătios și că este lăsat să doarmă în sufragerie atunci când e cu minte. A și desenat pe o foaie cum mama lui a luat-o pe Adriana și a ținut-o sub apă. Efectiv, a desenat piscinuța, a desenat copăcelul, pe Amanda, pe Adriana. Este terifiant faptul că acest băiețel de 6 ani a trebuit să facă lucrurile astea. Motivul pentru care Amanda ar fi fost atât de nervoasă pe fetița ei de 7 ani în acea după-amiază este că cea mică s-ar fi uitat prin dulapurile din bucătărie și s-ar fi jucat cu spray-urile de curățare. De asta era nervoasă Amanda. Pentru a doua oară, autoritățile se duc la Amanda acasă, de data asta cu informația pe care o au de la AJ. Automat se uită la ea și îi spun: hei, știm, deja, băiatul tău te-a dat în gât, nu știu cum să zic, dar nu mai putut să ții lucrul ăsta ascuns. Spune-ne ce s-a întâmplat. Nu, eu sunt inocentă, complet inocentă. Vorbim despre un băiețel de 6 ani care nu știe diferența între adevăr și minciună. Nu ai de unde să știi că tot ceea ce zice nu este de fapt din imaginația lui. Ce imaginație morbidă poate să aibă acest băiețel de 6 anișori încât să inventeze o poveste de genul? Urmau să facă și o autopsie pe corpul fetiței și bineînțeles că au găsit vânătăi, foarte multe vânătăi la cap, pe gât, pe mâini, pe picioare. Amanda a spus că cel mai probabil acele vânătăi, cum am spus și mai devreme, sunt de la faptul că se bate foarte mult cu frățiorul ei mai mic. Am un frate mai mare și noi ne băteam când eram mici, dar nu aveam niciodată vânătăi în halul ăsta. Nici nu cred că pot să vi le arăt aici. Imaginați-vă, foarte multe vânătăi. Ce să vedeți, s-a descoperit că săptămânal serviciile sociale le făceau o vizită acasă după ce învățătorii de la școală au exprimat îngrijorări la adresa faptului că cei mici erau mereu murdari. Și o chestie pe care nu prea am înțeles-o când am făcut acest research: serviciile sociale veneau acasă la ei săptămânal pentru că oamenii s-au plâns că cei mici sunt murdari și totuși casa arăta în halul ăla. La autopsie s-a declarat că Adriana a fost înnecată și Amanda era căutată pentru omor de gradul 1. O lună de zile a continuat investigația până ca femeia noastră să fie arestată
judecată pentru neglijență. Procesul a început în februarie 2008, între timp AJ a împlinit 7 anișori și Amandei i s-a oferit un acord de pledoarie în care dacă recunoaște că este vinovată, va servi doar 10 ani de închisoare. A refuzat să ia acest acord de pledoarie pentru că în continuare a susținut că este complet nevinovată. S-au adus pe masă toate dovezile și faptul că Adriana suferea de ADHD și faptul că nu s-a înțeles niciodată cu mama ei. Fiul de 14 ani a fost adus în față să depună mărturie, bunicii celor mici au fost aduși în față să depună mărturie și poveștile lor erau complet paralele, nu aveau sens. Am încercat să mă uit la acest proces și pur și simplu nu înțelegeam nimic. Băiatul spunea o chestie, bunicii spuneau altă chestie, după care au adus în față colegii de muncă ai Amandei și ei au spus că de multe ori Amanda se plângea de faptul că nu avea o relație bună cu fiica ei, era foarte năzbătioasă, are probleme psihice și pe lângă lucrul ăsta, AJ este copilul ei preferat. Bunica copiilor a spus că Amanda le-ar fi aruncat toate jucăriile din casă pentru a-i pedepsi și totul părea o glumă. Tot acest proces părea o glumă. Asta până când a ajuns să depună mărturie, să fie adus în față AJ, băiețelul de 7 anișori. Pentru a nu știu câta oară acest băiețel trebuia să retrăiască aceste momente, a arătat cu degetul către mama lui și a spus că ea este cea care i-a înnecat surioara în piscină. And you said your mama did this. Who is your mama? Amanda Lewis. Okay. Is she in this room today? Yes, so. Where is she? Can you point her out and show the judge where she is? Right here. Problema la acest proces este că acest băiețel are 7 ani, țin să vă reamintesc pentru a mia oară și bineînțeles că de multe ori când este întrebat lucruri, el răspunde cu nu știu, pentru că este un băiețel foarte mititel care nu are atât de mult common sense în cap încât să realizeze gravitatea situației sau să realizeze ce este adevărul și ce este minciuna. Dar eu sunt efectiv pornită că nu are cum ca AJ să fi inventat o astfel de poveste. Este sfășietor acest proces. Am încercat să mă uit la tot, vă pot lăsa linkul în descriere dacă vreți să vă uitați, dar mie nu-mi vine să cred, în primul rând, că martorul lor principal chiar era propriul băiețel. Hey, Jay, Yes, so. give me your hand. All right. Here. Here. Amanda a fost găsită vinovată pentru ucidere de gradul 1 și neglijență, iar în martie 2008 a primit pedeapsa de închisoare pe viață fără posibilitatea de eliberare condiționată. Bineînțeles că după asta a urmat o mare vălvă spunând că juriul nu trebuia să se bazeze pe mărturia unui băiețel de 7 ani, pentru că poate minte. S-a și postat un interviu cu Amanda intitulat Free Amanda Lewis, în care a susținut în continuare că este complet inocentă și că a fost trimisă în închisoare pe nedrept. Am găsit extraordinar de multe postări, am intrat pe Reddit ca de obicei, foarte multă lume, sunt pagini pe Instagram, pe Facebook, în care oamenii vor să o elibereze pe Amanda pentru că a fost băgată în închisoare pe nedrept și că fiul ei de 7 anișori a mințit. Ideea este că eu poate sunt o leacă de acord că nu ar fi trebuit să se bazeze doar pe mărturia acestui băiețel, dar ei nu s-au bazat doar pe asta, adică ei aveau foarte multe dovezi incriminatorii și, nu știu, sincer, nu știu ce părere să vă dau. Eu mă duc mai mult pe faptul că ea este complet vinovată și ea în continuare, bineînțeles, a început să facă mai multe apeluri până în 2025, dar toate au fost refuzate și încă se află încarcerată la vârsta de 44 de ani. Vă las cu întrebarea dacă voi sunteți sub impresia că acest proces a fost corect, dacă această femeie merită să putrezească în închisoare sau dacă ar trebui să îi se dea oportunitatea de un nou proces. Atât a fost acest caz, sunt conștientă că nu a fost atât de lung, dar a fost unul destul de frustrant. Nu a fost foarte grafic, să spunem așa, dar într-un final o fetiță de 7 ani și-a pierdut viața, cel mai probabil de pe mâinile propriei sale mame. Lăsați-vă, vă rog, părerea în comentarii. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui Amanda Lewis, iar până trauma viitoare, stay safe. Mă strânge bandana asta din cap, asta este problema, mă strânge bandana din cap, de-aia mă enervez așa tare.